Astăzi voi face un tutorial la ceva anume, se poate spune. Poate trebuie să intrăm pe CapCut. Și dacă mai vreți tutoriale să-mi spuneți. Dar, apropo, să știți că nu o să revin. E doar un tutorial. Asta, după ce am intrat pe CapCut, dăm pe proiect nou. Alegem un video. Dăm la adaugă. După ce l-am pus, îl avem aici. Trebuie să dăm la final să-l ștergem după nu plac, dacă vreți. Eu o să șterg de pe ăsta. Pentru că nu-mi place. Dar voi, dacă vreți, puteți să nu-l ștergeți. Asta e opțional și asta să faceți la fel e opțional. Eu fac pentru că nu-mi place. Dar voi puteți să nu faceți. Avem aici videoclipuri. Trebuie să apăsăm pe el. Gen, apăsăm pe el. Așa să-l facem mai mic, după bunul plac. Eu o să fac mai micuț, mult mai micuț. După aceea trebuie să dăm la fundal. Și trebuie să dăm, trebuie să dăm la estompare. După aceea trebuie să dăm la acesta. Și da, s-a făcut acest efect pentru că am văzut că la multe surprize de pe fanpage-uri, la surprize de 1K, la surprize de 100 de abonați, au multe videouri așa și dacă vreți și alte fanpage-uri să faceți așa și nu știți, sau dacă vreți să blurați și tot nu știți, trebuie să luați acest video și să îl luați. Mergeți și pe scris, nu se vede absolut nimic și e blurat. Sper că v-am ajutat. Bye, să mai știți dacă vreți tutoriale.